Salutare, mă numesc David, iar în tutorialul anterior v-am prezentat cum ne putem face un cont pe un host gratuit, iar în cel actual o să vă prezint cum putem folosi datele contului respectiv pentru a ne conecta la FTP. Ne aflăm pe contul hostului gratuit, iar aici putem observa FTP hostname, FTP username și FTP password. Cu toate acestea trei ne vom conecta la contul FTP al acestui host. Pentru a folosi aceste date avem nevoie de un client FTP. Intrăm pe Google, scriem pe Google Download FileZilla, da? Iar primul link al căutării noastre este exact linkul pe care o să-l accesăm. De aici downloadați FileZilla 3.6 sau varianta pe care o să o aveți disponibil atunci când o să vizualizați acest tutorial. Descărcați, dezarhivați, instalați, după care o să vă apară exact cum îmi apare și mie aici. Cum ziceam, FTP hostname, FTP username și FTP password. Toate acestea trei o să le scriem în spațiile acestea de sus pe care le observați în FileZilla. Host, username, password și port. În cazul acesta nu avem port, așa că lăsăm necompletat. Apăsăm Quick Connect, o să ne întrebe, nu ne mai întreabă, prima dată când vă conectați, eu m-am mai conectat, prima dată când vă conectați, o să vă întrebe dacă doriți să salvați parola sau nu. Acum că ne-am conectat și să zicem că dorim să uploadăm un fișier pe hostul respectiv, totul trebuie făcut în folderul public HTML, indiferent de ce host este vorba. Indiferent că e acesta, indiferent că e altul, gratuit, plătit, totul trebuie uploadat în folderul public underline HTML. Din câte vedeți și aici, aveți avertizarea Do not upload here. Intrăm în folderul public.html, underline HTML, mă scuzați, și aici putem să vedem fișierul default.php. Este exact fișierul de pe site-ul nostru. Imediat după ce am făcut site-ul, avem o avertizare că nu avem voie să le încălcăm condițiile de utilizare a acestui host. Să revenim la treaba noastră cu FileZilla. În acest folder putem să ștergem default.php. În acest folder va fi uploadat platforma noastră, WordPress, ceea ce o să vă arăt într-un clip viitor, într-un tutorial viitor, cum se face mai exact, pas cu pas, ca toată lumea să înțeleagă. Cam atât pentru acum. Ne auzim data viitoare. Salutare!